Bună ziua! Bună ziua, și sănătos. Ai venit cât apă la Petruți? Am venit până la piață și de la pazar, așa, de toți. Cum ți se pare partea asta noastră? E frumoasă, bun? Cam e frumoasă decât satul meu, cum nu e, mi mare. A, din ce parte ești tu? Eu nu sunt de la Cucea, al Neresința, satul românesc. A, Neresința e sat românesc, a? Da, satul românesc, este de mulți, nu, samo satul Neresința. Pa care mai saturi astea așa românesc? Este Volădă, Boca, Broița, Încoași, Camna, Toria, Ieșnița, este, Srpța, Siena. Pa multe saturi astea românesc la partea voastră, Avem Cucea, numai să vorbea și cât ar sărbească, le iată și români și prin Cucea. Voi în partea voastră toți, el voi ați de mici știți limba românească, ele cum? Păi eu am știut limba românească pentru m-am făcut. Când am plecat la școală, eu n-am știut limba sârbească, tot românească. Și am mers cum se cheamă, vreau să chemat Prețcol. Am mei tată numai toți români, deda, baba, tot după tăniată, tot românească. Pa la noi ai bătrâni, ei nici n-au știut limba sârbească. N-a știut. Baba mea n-a știut românească, o sârbească. În coași am învățat. Inače ce mai este așa la noi, cum cultura voastră românească așa ca... Bun, trăim ca tot natul, pentru el. Bun. El a anunțat că la voi se face vreo seară românească, el iasă la Cucea, mi se pare. Nu știu cum la Iasă, se face, sâmbătă așa trecut a fost țara românească, Vasco Vece, vorbească. Anunțat că ești tu în partea neamului românesc, ești în partea aia. Da. Hai, bași finu, trebuie toți românii să bage în Parlament, să vedem acum dacă putem să bage în Parlament și să aibă... Asta e bun. Hai să trăiești mulți ani cu sănătate. Hai cu sănătate.